Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și mă urmărești azi în bucătăria mea de acasă, unde vreau să împărtășesc cu tine o excelentă rețetă de brocoli cu cartofi la cuptor, cu multă brânză și cu un gust minunat. Ingredientele sunt puține și la îndemână, începând cu o bucată bună de brocoli. A mea are 700 de grame, voi folosi și cotorul și toată inflorescența. Voi mai avea nevoie și de 750 de grame de cartofi. Ideal este să fie cantități egale de brocoli și cartofi. O ceapă mare, a mea are 160 de grame, 30 de ml de ulei, ori de care, nu are importanță, 200 de grame de cașcaval ras sau altă brânză rasă care se topește frumos și apoi ingredientele pentru un sos beșamel: 500 de ml de lapte, 50 de grame de unt, 50 de grame de făină, sare, piper alb și, opțional, și nucșoară rasă. Și mă apuc de treabă. Primul lucru pe care îl fac este să pun pe foc o oală mare cu apă, pe care o acopăr cu capacul ca să fiarbă mai repede. Până fierbe apa, eu o să curăț cartofii, îi las întregi și îi spăl bine cu apă rece. După ce termin cu cartofii, mă ocup de brocoli. Acesta e bine spălat și zvântat, iar acum, folosind pilerul pentru legume, o să-i decojesc cotorul, despre care v-am spus deja că intenționez să-l folosesc, dar trebuie să scap de partea cu fibre mai lemnoase de la suprafață. Odată ce l-am decojit, separ cotorul de inflorescență cu cuțitul și îl tai în cubulețe. Apoi rup inflorescențele de pe cotor, una câte una, și le separ în bucăți încă și mai mici. Uite, cam asta este dimensiunea pe care o caut. Și le tai și pe acestea cu cuțitul, pentru că am nevoie până la urmă de bucățele de brocoli de aproximativ 2 pe 2 cm. Între timp, iată, apa a început să fiarbă, așa că adaug o lingură bună de sare, apoi pun în oală cartofii curățați și spălați întregi. Reduc focul la minimum, acopăr cu capacul și las să fiarbă la foc foarte mic, cam 20-25 de minute. Nu vreau să gătesc complet cartofii în această fază, doar să se frăgezească puțin. După ce am rezolvat cu cartofii, mă întorc la brocoli, pe care îl termin de porționat. Curăț ceapa, o spăl și o tai julien, adică o tai în peștișori subțiri pe care apoi îi desfac în firicele ca niște tăieței. Încing pe foc mediu o tigaie încăpătoare și adaug uleiul, apoi ceapa, toată deodată. Presar imediat puțină sare și amestec. Reduc focul și călesc ceapa la foc mic, amestecând din când în când până se înmoaie. Opțional, se poate lăsa puțin mai mult pe foc să se caramelizeze ușor. Eu așa am făcut pentru că are un gust mai intens, dar nu e obligatoriu. Se poate opri gătirea cepei imediat ce s-a înmuiat. Cartofii încă se gătesc la foc mic în apa care abia murmură la suprafață, așa că am timp să fac acum și sosul beșamel. Într-o crăticioară, pe foc mic, pun untul să se topească. După ce s-a topit și începe să facă un pic de spumă la suprafață, adaug toată făina deodată. Amestec cu lingura de lemn până când toată făina e impregnată de untul fierbinte și începe să miroasă ușor a plăcință coaptă. Schimb acum lingura de lemn cu untel în formă de pară și încep să adaug treptat laptele fierbinte. După fiecare nouă cantitate de lapte, amestec viguros cutelul ca să evit formarea cocoloașelor și continui așa până ce tot laptele ajunge în crăticioară. Mai gătesc 1 minut-2, mă asigur că sosul e fin, fără urmă de cocoloașe, apoi asezonez cu sare, piper alb și cu un pic de nucșoară rasă, care e opțională, dar, în opinia mea, e condimentul care chiar face diferența între o ciulama oarecare și un sos beșamel așa cum trebuie. În timp ce m-am ocupat de sos, alături pe plită, cartofii cred că s-au frăgezit deja suficient. În definitiv, au trecut 22 de minute de când i-am pus la fiert. Îi verific cu un bățișor lung pentru frigărui. Acesta, iată, trece prin cartofi, dar întâmpină un pic de rezistență, semn că sunt doar parțial gătiți, așa cum mi-am dorit. Scot cartofii din apă și îi voi pune pe tocător să se răcorească, iar în apa în care au fiert cartofii pun tot brocolii pe care l-am porționat. Voi găti brocolii fix 4 minute pe ceas, apoi îl voi scurge printr-o sită și îl voi clăti sub jet de apă rece.
Între timp, am pornit cuptorul și l-am setat la 190 de grade Celsius cu ventilație. Cartofii s-au răcorit destul ca să-i pot atinge, așa că îi rad acum pe răzătoarea cu găuri mari, colectându-i într-un castron încăpător. Peste cartofii rași din castron, adaug tot sosul beșamel și răzuiesc bine crăticioara cu o spatulă flexibilă ca să mă asigur că nu am lăsat nimic în spate. Omogenizez lejer cu spatula sosul și cartofii rași. Apoi adaug ceapa călită, brocoli opărit, scurs și clătit sub jet de apă rece și 2/3 din cele 200 de grame de cașcaval. Omogenizez totul cu spatula. La început, compoziția e destul de consistentă și destul de greu de amestecat, dar pe măsură ce începe cașcavalul să se topească, prin contact cu sosul beșamel care încă e foarte cald, se va amesteca tot mai ușor. În final, am asezonat cu sare și piper și sunt gata să pun compoziția în formă. Eu am ales o formă ceramică termorezistentă, lungă de 32 și lată de 22 de centimetri, pe care o ung cu unt moale și răstorn toată compoziția preparată în ea. Cu ajutorul spatulei, nivelez bine compoziția, presând-o pe toată suprafața într-un strat uniform. Absolut opțional, puteți adăuga din loc în loc niște fulgi de unt pe suprafața preparatului. Eu am pus cam 20 de grame, dar, repet, nu-i musai. E suficient să se presare uniform restul de cașcaval ras. Imediat dau forma la cuptorul preîncins la 190 de grade Celsius, funcția cu ventilație, la o înălțime medie. Timpul de gătire este de 25-30 de minute până când gratenul se rumenește frumos la suprafață. Ia uite ce culoare apetisantă are și ce bine miroase! Dar, deși ard de nerăbdare să gust preparatul, o să-l las să se răcească în formă. Cum e foarte fierbinte, brânza pe care o conține aproape s-a lichefiat, așa că e imposibil să se porționeze frumos cât e fierbinte. Îl las așadar să se răcească, să fie cald sau mai degrabă călduț, apoi mă ocup și de porționare. Și, în sfârșit, iată că pot să-mi scot și o porție. Să știți că acest gratan de brocoli și cartofi se poate servi și ca garnitură, dar eu îl prefer simplu, ca fel vegetarian, cu o lingură de iaurt grecesc sau cu o salată de rucola cu roșii cherry. Chestie de gust. În ultimele 2 săptămâni e deja a 3-a oară că gătesc această mâncare la cererea familiei. Pentru noi este absolut delicioasă și bănuiesc că vei încerca și tu să-l prepari. În acest caz te invit să accesezi și linkul din descrierea videoclipului care te va duce la articolul publicat pe blogul meu, unde vei găsi multe alte tips and tricks, lista de ingrediente completă și valorile nutriționale per porție. Dacă și ție îți va plăcea mâncarea la fel de mult pe cât îmi place mie, te invit să o distribui și prietenilor tăi de pe rețelele sociale și dacă tot am adus vorba despre rețelele sociale, nu uita că pe mine mă găsești și pe Facebook, pe Instagram și mai nou și pe TikTok. Iar dacă încă nu te-ai abonat la canalul de YouTube Laura Laurențiu, te invit să o faci cât de curând, pentru că în curând voi veni aici cu noi rețete delicioase. Te aștept!